Valabilitatea cardurilor de sănătate emise până în 31 decembrie 2014 se prelungește cu 7 ani. Această reglementare vine în contextul în care valabilitatea a peste 4,2 milioane de carduri ar urma să expire în anul 2020, urmând ca în anul 2021 să expire alte 10 milioane de carduri. Se generează și se rescriu noi certificate digitale pentru cardurile naționale de asigurări de sănătate emise până la data de 31 decembrie 2014. Termenul de valabilitate al acestor carduri este de 7 ani de la data rescrierii certificatului. Această decizie s-a luat în contextul în care în acest an peste 4 milioane de carduri ar fi expirat, iar în 2021 alte 10 milioane de carduri. Valabilitatea cardului a fost prelungită pe o perioadă de 7 ani de zile din momentul expirării. De aceea anunțăm asigurații să nu le fie teamă, pentru că cardurile funcționează foarte bine și nu trebuie să vină să le predea sau să solicite reemiterea unor alte carduri. În momentul de față, se pot reemite carduri doar în anumite situații, în condiția în care cardul a fost pierdut, este deteriorat sau și-au modificat datele prin căsătorie, divorț și așa mai departe. Trebuie să se prezinte la sediul Casei de Asigurări de Sănătate Mehedinți cu o copie după buletin și cu, se va plăti o taxă de 15 lei 26 de bani. Automat se va emite, dar doar pentru persoanele care sunt asigurate în sistem. Se va emite o adeverință înlocuitoare a cardului național valabilă 2 luni de zile, timp în care, dacă trebuie să vină cardul, în condițiile în care nu vine cardul, va trebui să se prezinte la noi pentru reemiterea adeverinței. Costurile acestei soluții sunt în valoare de aproximativ 550.000 de lei față de 165,4 milioane de lei cât ar fi costat retipărirea 14,2 milioane de carduri de sănătate.